Bine v-am regăsit la Masa Presei. Așa cum am spus, în partea a doua emisiunii vom vorbi despre sportul pe două roți. Îl avem invitat pe Cătălin Cazacu, un pilot cunoscut. Din păcate însă, bună seara Cătălin, în primul rând, ca să fiu și mai oficial. Din păcate, întâlnirea noastră are loc într-un cadru mai nefericit, o zi de doliu pentru sportul pe două roți. Și asta după accidentul înregistrat la MotoGP, mai exact Marco Simoncelli, un pilot italian, a suferit un accident în urma căruia și-a pierdut viața. E tragic, nu sunt cuvinte practic de... E foarte greu de spus pentru că te afectează, cred că afectează pe toată lumea din domeniu. De multe ori te gândești că dacă la nivelul acela se întâmplă, ce se poate întâmpla în diviziile inferioare. Da, nu e ușor. Cred că după ce a stat toată ziua, cred că dacă eram în timpul sezonului nu urmăream povestea asta atât de atent, dar am urmărit-o pentru că sunt liber și urmează o perioadă de relax și am avut starea necesară pentru a urmări acest subiect. Și cred că cea mai grea parte este partea în care vezi familia și echipa după accident și după. Am văzut niște poze, am văzut filmările de acolo și sunt cu adevărat mișcătoare. Simți că un gol imens în burtă, pentru că e normal, fiecare putem trece în situația aia, e un risc pe care ți-l asumi, e un sport foarte periculos, toți suntem expuși riscului și cu cât mergi mai tare, cu atâta lucrurile pot să se întâmple mai rău. Bun, pe tine ca pilot și nu neapărat în cazul tău, pe piloți în general, un astfel de eveniment nefericit îi afectează pe viitor? Mă refer strict într-o cursă. Adică apare o reținere în momentul în care te urci pe motocicletă? Cam asta face diferența de obicei între piloții de ocazie și piloții profesioniști. La fel se întâmplă și când ai tu un accident. Dacă poți să treci peste acel accident, e clar că ești un pilot puternic. Dacă acel accident îți afectează performanța, înseamnă că e mai bine să te lași de acest sport. Pentru mine nu pot să zic că e ușor vizualizarea unui asemenea eveniment. Mă afectează, dar când am hotărât să fac acest sport și să merg în această direcție, e clar că mi-asum aceste riscuri și eu zic că e foarte important ca să fii împăcat cu tine. Tot timpul am spus că dacă o să te uiți la mine pe pagină, pe site, ai să vezi că motoul meu azi este cea mai importantă zi din viața mea, pentru că azi pot să câștig, pot să pierd sau pot să mor. Cred că asta spune exact ziua de azi, o rezumă în cuvinte, pentru că e un risc pe care ți-l asumi. Toți mergem în direcția asta, se poate de multe ori întâmpla să nu ne întoarcem toți. Recent ai avut chiar și tu un accident la Imola, în Germania, la Nürburgring. Da. Ai avut un accident destul de urât, ca să spun așa. Asta vreau să și te întreb, imediat după ce te-ai urcat pe motor, lăsând la o parte durerile, adică există acea frică, practic, mă gândesc eu, nu? Așa ar fi normal. Da, există reținerea, pentru că de multe ori se întâmplă, chiar dacă tu vrei sau îți dorești să faci un lucru, există o forță interioară în tine, un sistem de autoconservare, așa se numește, care funcționează mai repede decât tu poți să gândești și atunci te reține. Normal că frica există, dar fiind trecut prin astfel de situații de mai multe ori, am reușit să le cuceresc și m-am suit atunci, dacă ți-aduce aminte bine, exact în aceeași zi, după masă m-am suit din nou pe motor, clar, cu niște dureri enorme, dar aici intervine și locația în care se întâmplă, adică dacă ești la un nivel foarte ridicat, ai un suport tehnologic, zic eu în momentul ăsta, extraordinar. Adică eu în momentul ăla am fost dus la clinica mobilă, unde pur și simplu am fost înghețat. Deci există un aparat pe care m-au pus și mi-au înghețat umărul ca să nu simt durerea și el, în timp de jumătate de oră cât era antrenamentul, funcționa aproape la capacitatea normală. Și așa am reușit să trec peste. E clar că fiecare chestie asta lasă câte o urmare, dar ca pilot profesionist trebuie să treci peste ele fără să te gândești la ele.
cum se întâmplă când ești în cursă. Mi-amintesc, acum un an la Caransebeș, nu vorbim de intrarea mașinii pe pistă, nu. Chiar înainte de chestia asta, în timpul cursei, unul dintre colegii tăi a ieșit în afara pistei la virajul pe dreapta, după ieșirea de pe linia dreaptă, a ieșit cu ea, a căzut, la un moment dat chiar toți am crezut care eram acolo, am crezut că a pățit ceva grav, am vorbit cu el, el a spus, domnule, s-a rupt ghidonul, n-am mai putut să o controlez, am ieșit. Nu avea decât dureri la umăr. Se întâmplă chestia asta și în timpul cursei, adică îl vezi pe colegul din fața ta că are o ieșire de genul ăsta, o lași mai ușor sau continui la dacă o să analizăm accidentul ce s-a întâmplat astăzi, o să îți dai seama că aici intervin diferențele de pilotaj în diferite campionate. De exemplu, într-o divizie inferioară, clar nu se merge atât de brutal cum se merge într-un campionat mondial, pentru că diferențele de la un pilot la altul sunt puțin mai mari și atunci, să zic, orice chestie care o pierzi în timpul cursei poți să o recuperezi. În aceste momente, într-un campionat inferior, dacă vezi un pilot că are ceva probleme, optezi pentru a lăsa, a tatona să vezi ce se întâmplă, nu neapărat a forța de a trece pe lângă el. Dacă ne uităm la ce s-a întâmplat astăzi, ai să vezi că cei doi piloți care veneau din spate nu au ezitat nicio secundă în a îl ocoli, în a face ceva. Ei au fost tot timpul în gaz maxim, în ideea de a-l depăși. Pentru că în momentul când mergi acolo, eu am avut experiență, am trăit clipele alea, pentru că la acel nivel cursa se câștigă secundă cu secundă. Deci orice secundă pe care ai pierdut-o e aproape imposibil să o recuperezi decât prin foarte, foarte multă muncă. Și atunci toți piloții angrenați sunt obișnuiți să forțeze la maxim, nu există clipă de relax. În cursele acelea nu există clipă de relaxare, nu există parte în care ei se menajează unul pe altul. De-aia dacă... Bun, azi probabil nici Valentino Rossi, nici Colin Edwards nu l-au văzut venind nu au anticipat manevra lui, pentru că se vede foarte ușor că acolo motocicleta a prins aderență într-un ultim moment și le-a tăiat calea celor doi. Dar îți dai seama, dacă ai să urmărești o cursă dintr-un nivel inferior, îți dai seama, piloții care erau în spate în momentul ăla o lăsau moale, pentru că nu forțează. În schimb, la un asemenea nivel nu s-a lăsat deloc. Amândoi au fost în gaz maxim. E final de sezon, cum ai zis și tu. Da. Cu ce rămâi după sezonul ăsta, în primul rând? Lăsând la o parte titlurile câștigate, satisfacția personală, pentru că a fost și accidentul care l-ai avut și probleme cu motocicleta poate ai avut de-a lungul sezonului. Da, cum am spus, este cel mai bun sezon al meu, chiar dacă rezultatele nu sunt atât de sonore, dar din punct de vedere al performanței mele ca sportiv, cred că am îmbunătățit foarte mult. Am avut contactul acela cu locul pe care îl visam de mult, campionatul mondial, și eu zic că am trecut într-o altă emisferă a carierei mele, pentru că până acum am avut unele rețineri și spun asta pentru că ne era foarte greu să credem că e posibil să accezi într-un campionat mondial, mai mult de atât să faci o figură frumoasă. Un loc 16, zic eu că zice multe, într-un campionat mondial la prima participare, unde se alinează la start peste 30 de piloți, cred că e mult mai mult decât orice pot eu să spun. E clar că se vede și pe stilul meu de pilotaj diferența. Am ajuns să văd exact lucrurile care nu le înțelegeam până acum. Am ajuns să înțeleg de ce oamenii merg atât de tare, de ce nivelul acela este atât de ridicat, pentru că nimic nu e la întâmplare. Echipele sunt atât de bine puse la punct, staffurile tehnice funcționează după lucruri bine stabilite, nu după ureche, iar piloții care sunt acolo sunt concentrați 100%. Ți-am mai spus, se merge foarte tare și chiar dacă ești un pilot care vii pentru prima oară, ești tras în luptă. Nu poți să mergi încet, e aproape imposibil să mergi încet, pentru că vei fi călcat de ceilalți, la propriu spun. Deci n-a fost odată momente când m-am ciocnit eu pe pistă cu alți piloți
din cauza că niciunul nu lăsa. Deci nu se întâmplă. Eu venind din părți unde ești obișnuit ca în momentul când tu ești mai rapid să fii lăsat, sau în momentul când e o situație mai la limită să simți pe celălalt că cedează. Aici nu cedează niciunul, totul e la limită, totul se merge până la momentul unde e aproape imposibil să mai crești în sus. Bun, primul tău contact cum a fost? Wow, ce e aici? Sau? Da, cel mai greu a fost să trec peste emoțiile acelea de început, pentru că, dai seama, nu știam exact cu ce se mănâncă experiența asta, veneam total neștiutor. Am fost prima oară pe motocicletă, prima oară cu echipa aceea. Îți dai seama, am mers pentru o echipă de uzină pentru că sunt parteneri Honda, cei cu care am concurat, echipa mea. Și dintr-o dată m-am trezit la cel mai înalt nivel. Cea mai mare frică pe care a trebuit să o depășesc a fost frica de eșec. Pentru că tot timpul mă gândeam, e clar, obiectivul nostru a fost să ne calificăm în cursă, să facem acel timp de 107%. Și tot timpul mă gândeam, dar numai să nu dezamăgesc, Exact. Și eram timorat ce puțin când am ajuns acolo și m-am trezit dintr-o dată în boxă cu piloții pe care îi vedeam la televizor, cu oamenii pe care nu mă auzeam, citeam în reviste. Și m-am dus, îi salutam și simțeam puțin așa o reținere. Asta ca la sfârșitul sezonului să fim prieteni de vorbim și acum la telefon și se întâmplă lucruri cum... Sunt oameni. Deci, asta a fost cel mai greu să înțeleg, că sunt oameni ca mine și că eu nu trebuie să fac diferență pentru că toți suntem piloți acolo. De clar, unii sunt mai experimentați, dar nu e imposibil de a ajunge în top. Ai revenit după aia din nou în campionatele interne. Cum a fost șocul ăla, sau nu știu cum să-l descriu? Vii de undeva de unde lucrurile se întâmplă la un alt nivel, cu o altă viteză, vii înapoi, parcă începi să vezi lipsurile, începi să vezi părțile negative. Vii de la Nürburgring la, eu știu, la Seres. Cam asta a fost în principal cea mai mare problemă, adaptarea înapoi. Că în sus e foarte ușor să te duci tot timpul. Când te întorci înapoi e mai greu. Am înțeles acum, sau am înțeles după ce m-am întors, unele lucruri pe care nu le înțelegeam. Am înțeles de ce mă băteam, pentru că am înțeles că eu în principal am avut o problemă de a concura eu cu motocicleta mea. Eu mă băteam cu ea prima oară și după aceea cu restul concurenților, pentru că nu-i dădeam de cap. Nu aveam acces la anumite tehnologii secrete, la anumite secrete și atunci mi-era greu să înțeleg anumite părți de tehnice ale motocicletei. După ce m-am întors și am început să concurez din nou cu motocicleta mea de acasă, am înțeles aceste lucruri, am înțeles că performanța la înalt nivel trebuie făcută și cu material de înalt nivel și că chiar dacă știam că este un sport tehnic și că materialul face enorm de mult, acum înțeleg de ce materialul face enorm de mult. Pentru că am văzut diferența. Am fost pus pe aceeași motocicletă produsă de două echipe diferite. Nu au nicio legătură. Nu vorbesc aici, poate foarte multă lume crede că puterea motorului diferă foarte mult. Nu diferă foarte mult puterea motorului. În schimb, totul pe acea motocicletă este la punct. Suspensia este foarte bine pregătită, au un sistem de rezolvare a problemelor ieșit din comun. Adică orice chestie pe care eu o transpuneam inginerului, aveau soluțiile. Aveau N părți de suspensie, aveau hărți pentru motor, aveau telescoape de spate cu mai multe arcuri, lucruri pe care eu nu le am la dispoziție. E foarte greu să le ai la dispoziție decât la un asemenea nivel. Și atunci am înțeles